Agafia Semionovna a tras draperiile grele și s-a pregătit de somn. În mica ei casă de la țară era liniște. Doar se auzea bătăile regulate ale ceasului care atârna pe perete, până la miorlăitul pisicii negre. Murzica. Ei bine, ce mai e? Față obraznică. Hai să dormim. A zâmbit femeia, mângâind blana pufoasă a animalului. Acesta și-a ridicat capul, a privit-o pe stăpână cu ochii smarald și a spus cu încredere, murmiau. Așa mi se pare și mie că nu e bine. E o neliniște. Murzenca. Oh, e o neliniște. A spus femeia gânditoare, aranjând o șuviță de păr care ieșise de sub batic. Agafia Semionovna nu greșea niciodată. Din vremuri străvechi, multe femei din familia ei dobândiseră la naștere un set de abilități supranaturale. Unele știau să prezică bine soarta, simțeau răul, îndepărtau de ochiul. Agafiei i-a fost lăsat de străbunicat darul vindecării. În sat, toată lumea o cunoștea. Femeia ajuta la nașteri dificile, trata cu plante și dezlega boli. În cei 50 de ani ai săi, Agafia nu a făcut nimănui rău, dar sătenii prudenți se temeau de femeia tăcută și retrasă și încercau să nu-i iasă în cale, căci nu se știe niciodată. Dar Agafia nu suferea de lipsă de comunicare. Uneori, fiica ei, Svelana, venea din oraș cu soțul și nepoțica de 2 ani, Tatiana. Vecinul Mihail Petrovici venea adesea să o viziteze pe femeie și o ajuta cu treburile gospodărești. Agafia, fără darul clarviziunii, observa ce îi plăcea acestui bărbat robust cu o ținută militară, dar el se rușina să-și exprime sentimentele. Așa trăiau ei liniștiți, vecinând și fără a se împovăra unul pe altul cu obligații suplimentare. Dar astăzi, vizita târzie a lui Mihail a alarmat-o pe Agafia. La început, femeia a auzit un foșnet în curte, apoi o bătaie. Semionovna, deschide mai repede, am nevoie de ajutor, striga bărbatul de afară. Agafia a aruncat o privire rapidă către pisica neagră. Ei bine, ți-am spus eu, se citea în privirea animalului. Ah, să te ia! A strigat femeia și a alergat să deschidă. Vin, Petrovici. Ce s-a întâmplat? Nu cumva ardem? A răspuns ea, încercând să deschidă lacătul care nu ceda, de parcă voia să o protejeze pe stăpână de toate grijile ce urmau. Dar Agafia nu s-a dat bătută și, în cele din urmă, ușa s-a deschis cu un scârțâit, lăsând să intre un vârtej de aer rece și proaspăt și un bărbat cu părul cărunt, însoțit de o femeie. Ei bine, slavă Domnului, Semionovna, mă gândeam că nu deschizi. A zâmbit el, salutând-o pe grabă pe femeie. Agafia a dat din cap în tăcere, examinând-o pe oaspete, care, sprijinindu-se de bărbat, stătea lângă el. Fața ei era acoperită de un batic colorat, din care ieșeau șuvițe de păr negru-albastru. La gât purta coliere mari. Fusta lungă, cu flori mici, și vestuța caldă, purtată peste un pulover roșu, nu puteau ascunde că proprietara lor purta sub inimă un copil. Fata respira greu și încerca să spună ceva, dar din gura ei ieșea doar un răcnet. A bătut la mine în casă, cerea ajutor. Naște, cred, Agafia, a observat Mihail cu bâlâândețe. Agafia a văzut tot. Dar cel mai înfricoșător era că, chiar în spatele oaspetelui, a observat o umbră neagră care aștepta ceasul său înfricoșător și era invizibilă pentru oamenii obișnuiți. Nu cumva moartea a venit după ea? Dar e atât de tânără. A trecut prin mintea Semionovnei. Dar nu a avut timp să se gândească la altceva, pentru că nefericita a început să gemă și să-și piardă cunoștința. Mihail, confuz, stătea cu fata în brațe, neștiind ce să facă mai departe. Du-o în cameră și pune-o pe canapea, a ordonat Agafia. Și ea a alergat după tot ce era necesar. Fetei îi puteau da vârsta de 25 de ani, nu mai mult. Revenind în sine, s-a numit Zara, șoptea că a fugit dintr-o tabără de țigani și că nu se va întoarce niciodată la ei, privindu-o pe Agafia cu ochii întunecați, implorând. Salvează-mi fetița, te rog. Destinul îți va aduce noroc pentru ea. Știi și tu că nu am loc pe acest pământ. Uite, moartea stă deja în spatele meu. Și fetița mea va găsi fericirea la tine. Nu mă lăsa. Las-o la tine. Din lumea de dincolo te voi ajuta. Numai să o numești Rada, cu vocea abia auzită, șoptea tânăra țigancă cu buzele uscate. Taci, dragă, taci. Nu-ți risit puterile, îți vor fi de folos, o îndemna Agafia, privind cu neliniște ceasul. Petrovici a sunat cu o oră în urmă la ambulanță din oraș, dar medicii, se pare, nu se grăbeau să vină în ajutor. Oh, Doamne, ajută! Murmura Agafia pentru sine, făcându-și treaba cu încredere. În astfel de momente, ea părea că intră într-un trans și acționa automat.
fără a vedea și a auzi nimic din jur. Iată că și acum, în această lume, pentru ea exista doar Zara și micuța care nu putea veni pe lume. Ei bine, hai, dragă, încă o dată, împinge-te. A mai rămas puțin, ordonă Agafia. Fata s-a strâns cu putere, a făcut o inspirație adâncă și după 5 minute, în brațele Agafiei era o fetiță mică cu ochi la fel de căprui închis ca ai mamei. Semeni cu tine, micuță, a zâmbit Agafia, punând fetița la pieptul Zarei. Țiganca s-a întins cu ultimele puteri către fiica ei, a sărutat-o cu buzele reci și a spus în final: Rada, să fii mai fericită decât mine, iartă-mă pentru tot. Agafia va avea grijă de tine. Apoi și-a îndreptat privirea către femeie și a șoptit: Mulțumesc. E timpul să plec. A venit vremea. Agafia Semionovna, înghețată, observa cum viața părăsește trupul acestei tinere frumoase, cum fața ei se împietrește și gura se contorsionează într-un răcnet de moarte. Femeia a scos cu grijă din îmbrățișările înghețate ale mamei fetița mică, care a suspinat ușor. Agafia s-a uitat în jur. În cameră era o liniște stridentă, doar ceasul continua să-și facă alergarea invizibilă. Umbra neagră a dispărut din casă, îndeplinindu-și misiunea. Murzica, cu ochii verzi, privea în depărtare. Ce e, Murzenca, ai văzut-o și tu? Ei bine, nu te speria, prietene. Totul a trecut, a spus femeia, privind pisica. Totul abia începe, a citit ea în privirea animalului și s-a gândit. Ambulanța, iar apoi și poliția, au ajuns în cele din urmă la modesta locuință a Agafiei. Toți angajații o cunoșteau personal pe femeie. Fiecare auzise despre ea. Cererea Semionovnei de a lăsa fetița țigăncii a fost primită cu înțelegere și au promis să ajute. Desigur, nu era o chestiune simplă, și toți riscă, dar fie destinul a fost favorabil femeii, fie într-adevăr Zara o ajuta, așa cum promisese. Dar curând, Rada s-a întors din nou în casa Agafiei. Cum o să te descurci acum singură cu bebelușul? Întreba vecinul, stând la masa Semionovnei. Ei bine, ce să fac? În fiecare zi vin la mine cumpărători pentru lapte și ouă, îmi iau plante și ceaiuri și mereu îmi mulțumesc pentru ajutor. Fără fetiță nu am murit de foame și nici cu ea nu voi muri, a răspuns femeia, ridicându-și mândru capul. Mihail Petrovici o admira, ca de obicei. Agafia avea o frumusețe severă și o forță care de mult timp îi cucerise inima nefericitului burlac, dar și el se temea să-și recunoască acest lucru. Totuși, astăzi Petrovici era hotărât. Mă gândesc că îți va trebui un ajutor masculin. Sunt gata să ajut. Pot avea grijă de fetiță, pot să mă ocup de vacile tale și de grădina ta. În general, nu te sfi. Vorbește. Agafia Semionovna l-a privit cu recunoștință pe bărbat. În ochii ei au strălucit scântei. Ei bine, și cine vom fi noi unul pentru altul, Mihail Petrovici? A întrebat ea. Bărbatul s-a rușinat, dar doar pentru o clipă. Apoi, luând-o pe vecină de mână, a spus: Sunt gata să fiu tovarășul tău credincios în viață, dacă-ți sunt dragă, scumpă vecină. Mă voi gândi, a spus femeia, dar nu și-a retras mâinile. Despre neobișnuita acțiune a vrăjitoarei locale Agafia, care a adoptat fiica țigăncii, s-a discutat puțin. Fie că se temeau să nu o supere, fie că înțelegeau că femeia nu a făcut nimic rău. În curând au observat că a început să locuiască cu vecinul Mihail Petrovici. Dar, din nou, după ce au șoptit, au aflat că bărbatul și femeia s-au căsătorit recent și acum sunt soți legali. Și nu ți-a fost frică, Petrovici, să aduci o vrăjitoare în casă? A întrebat odată, zâmbind, combinatorul Semionici. Mihail Petrovici s-a uitat la el și a spus: Tu, Semionici, ai grijă de soția ta și ocupă-te de familia ta, iar în viața altora nu te băga. Oamenii au început să șoptească. Toată lumea din sat știa că soția lui Semionici, Anastasia, îl înșela cu șeful sovozului. Dar soțul înșelat se temea să se opună conducerii. Așa că acum bărbatul s-a făcut roșu și a scuipat, plecând, murmurând că nu are timp să discute despre viața personală aici. Iar a doua zi, întregul sat discuta că Semionici, după ce a băut prea mult, și-a rupt piciorul. A fost prins de răzbunare. Acum va ști cum să numească femeile decente, șopteau localnicii. Dar Agafia și Mihail nu se băgau în aceste discuții. Le ajungeau și fără acestea grijile. Mica Rada creștea o fetiță liniștită. Mânca bine din biberon și lua în greutate. Cine s-ar fi gândit că la bătrânețe voi avea grijă de un bebeluș? Se minună Mihail, legănând fetița. Agafia zâmbea, privindu-le, și întindea prin casă scutece colorate, pe care le dădeau vecinii buni. În general,
Oamenii din sat s-au dovedit a fi receptivi. Aproape în fiecare zi aduceau în casa Agafiei și a lui Mihail diverse lucruri pentru copii și bunătăți. Așa s-a întâmplat că fetița nu a cunoscut lipsa de nimic. Înconjurată de grija a două persoane adulte și responsabile, ea creștea într-o atmosferă de dragoste și tandrețe. Agafia s-a mutat în casa spațioasă a lui Mihail, iar în căsuța ei se ocupa cu vindecarea și ajuta localnicii. Asta e bine! Soția trebuie să vină în casa soțului, iar în reședința ta, draga Agafia, îți amenajezi locul de muncă. Râdea Petrovici. Femeia se uita la acest bărbat întinerit cu căldură și recunoștință. Înțelegea foarte bine cât de mult a făcut el pentru ea și Rada, așa ar fi mers totul lin și fără probleme, dacă nu ar fi fost fiica Agafiei, Svelana. Femeia o crescuse toată viața singură. Tatăl Svelanei murise când aceasta avea 1 an. Nu ne merge bine femeilor din familia noastră cu bărbații. Ține-te bine, dragă, o consolă atunci mama pe tânăra Agafia. Ea însă și rămăsese văduvă de vreme și, ca nimeni altcineva, înțelegea fiica. Așa că Agafia a trăit de atunci singură, dedicându-se în întregime copilului. Svelana era capricioasă și exigentă, învăța destul de bine la școală și, după absolvire, a plecat în oraș să cucerească o universitate. Și a rămas acolo, întâlnind în anul 2 dragostea ei, pe simpaticul și fermecătorul Serghei. Nu se gândea să se întoarcă în sat și s-a așezat bine în oraș. Părinții lui Serghei erau oameni înstăriți și le-au asigurat tinerilor un loc de trai. Svelana s-a angajat contabil, dar curând a rămas însărcinată și acum era în concediu de maternitate. Ar trebui să renunți complet la muncă și să te ocupi de casă și de copil, îi spunea adesea Serghei. Svelana nu știa încă cum să procedeze mai bine. Nu voia să fie complet dependentă de soț, așa că imta și cântărea toate avantajele și dezavantajele. Aflând că mama a adoptat o țigancă, Svelana a înnebunit și a venit imediat în sat. Ai înnebunit! Te-ai măritat cu un bărbat necunoscut? Ai primit o țigancă în casă. Ce altceva ai mai făcut, mamă, în cele 2 luni în care nu ne-am văzut? Striga ea, stând pe pragul casei lui Mihail. Fața ei era distorsionată de grimase neplăcute și părea că din ogii ies scântei. Taci, fiică, oprește-te! În primul rând, sunt o femeie adultă și autosuficientă și am dreptul să decid singură cum să trăiesc. În al doilea rând, Mihail este vecinul meu. Nu mai suntem străini unul pentru altul. Și în al treilea rând, ce contează ce naționalitate are această fetiță? Căci nu are pe nimeni pe acest pământ. S-a mirat Agafia de comportamentul fiicei. Dar Svelana nu a putut să-și revină mult timp. Se agita prin camera Agafiei ca un uragan. După ea, nepoțica Tatiana alerga și plângea tare. Svelana, liniștește-te! Uite ce frică i-ai făcut Tatianei! Încerca să-și aducă fiica în simțire Agafia. Și deodată a văzut în fața ei o imagine, ca dintr-un film mut. Iată, Svelana stă cu gura distorsionată de furie și o ceartă pe tânăra fată cu părul negru. Aceasta plângea și spunea ceva înapoi. Agafia se uita în ochii nefericitei și înțelegea că aceasta era Rada, cu tristețe. Femeia a realizat că Svelana nu va accepta niciodată această situație, ci, dimpotrivă, va face răutăți toată viața ei. Nimeni nu știe de ce, dar Svelana a primit un dar neplăcut. Adesea, din cauza furiei și invidiei ei, oamenii se îmbolnăveau și aveau parte de nefericiri. Agafia s-a gândit, pentru că a simțit cum ura fiicei o învăluie ca o ceață neagră și lipicioasă. Trebuia să ia măsuri urgente, dar ce? În acel moment, Mihail Petrovici s-a întors de la muncă. Nu a înțeles imediat ce zgomot era în casă, s-a uitat în jur și a salutat-o cu tensiune pe Svelana. Asta e, cumva, soțul tău? A privit nemulțumită spre bărbat fata. Și tu ești Svelana, probabil? A întrebat Mihail. Apoi s-a întors către Agafia și a adăugat. S-a întârziat puțin, a trecut pe lângă, iar la ieșire un bărbat tânăr a căzut în șanț. Se pare că nu s-a descurcat cu volanul. Bine că am trecut pe acolo și am reușit să ajut. Sărmanul. L-am dus la spitalul nostru. Nimic grav. A scăpat cu o sperietură. Mi-a spus că și-a dus soția și fetița la mama lui, iar el s-a dus la magazin, dar a luat-o pe o cale greșită, explica Mihail. Iar Svelana și Agafia îl ascultau cu gura căscată. Ambele femei au simțit că acel bărbat nu era altul decât soțul Svelanei, Serghei. Unde este? A scos un oftat Svelana. La spitalul local, a repetat Mihail, mirat. Mihail, dar nu ai întrebat cum îl cheamă pe băiat? A întrebat, pentru orice eventualitate, Agafia, știind deja răspunsul. Ei bine, Serghei, a răspuns el,
Ne înțeleg în ce se întâmplă. Du-o pe Svelana la spital, a spus Agafia în șoaptă. Se va face, a promis Mihail Petrovici și a plecat cu Svelana spre mașină. După 15 minute, bărbații și Svelana erau deja la spital și vorbeau cu Serghei. De atunci, Svelana și-a mai îmbălânzit puțin atitudinea față de soțul mamei. Mihail era o persoană responsabilă și serioasă. Trecutul său militar l-a întărit și l-a învățat să comunice cu diferite persoane. S-a bucurat să se întâlnească cu rudele femeii iubite și le-a primit ca pe ale lui. Serghei nu-și mai găsea cuvintele de bucurie pentru unchiul Mihail. El însuși rămăsese fără tată de timpuriu și era fericit să găsească sprijin masculin în acest bărbat puternic și curajos. Singura persoană cu care Svelana nu se putea împăca era Rada. Agafia nu putea înțelege de ce această fetiță mică cu părul negru stârnea în fiica ei o întreagă furtună de emoții negative. Nepoata femeii, Tatiana, s-a arătat interesată de fetiță. "Băbuță, cine e această lălă?" întreba ea, venind din nou în vizită. "Aceasta va fi prietena ta, Rado," răspundea Agafia, legănând fetița cu părul închis. "Ea este atât de neagră, iar mama spune că ea nu este o bucurie, ci o pedeapsă pentru noi," se mira Tatiana, cu părul deschis. Agafia, îngrozită, își ridica mâinile și răspundea. "Ce spui? Ce spui, draga mea? Dumnezeu să fie cu tine. Îți spun că va fi prietena ta." Dar Tatiana doar își încrunta sprâncenele. Între timp, Agafia vedea în fața ei imagini ale viitorului. Iată, în furie, cu sprâncenele încruntate, Tatiana, crescută, rupe fotografia Radei și pronunță cuvinte înfricoșătoare. "Iată, o fată zace în spital, toată plină de fire, nici măcar nu-i vezi fața. Doamne, oare chiar o vor lua de pe lume, micuță?" se gândea Agafia cu neliniște, punând-o pe Rada la culcare și rugându-se neîncetat pentru sănătatea familiei sale. Au trecut ani, timpul a zburat repede înainte, anotimpurile s-au succedat. Fetița cu părul negru ca abanosul s-a transformat într-o tânără frumoasă cu o inimă bună. Agafia și Mihail nu se mai săturau de fiica lor adoptivă. "Mamă, dar spune-mi, ce plante ai adăugat în această infuzie?" Tot timpul o întreba Rada pe Agafia, iar femeia simțea o strângere în inimă de amintiri. Cum, fiind tânără, stătea cu bunica ei în vechea bucătărie de vară, plină de buchete de plante, și asculta poveștile ei. "Mamă, dar nu ne povestești?" O scotea din amintiri Rada pe femeie, iar aceasta, zâmbind, începea să împărtășească tot ce știa. Uimitor, dar nici fiica ei Svelana, nici nepoata Tatiana nu erau interesate de această știință, și doar Rada absorbea cunoștințele ca un burete, încercând să o ajute pe femeie în tot. Firea ei era liberă și neascultătoare, dar nu îndrăznea să se împotrivească Agafiei și lui Mihail. Părinții adoptivi, când a venit vremea, i-au spus Radei despre mama ei și despre povestea care s-a întâmplat în casa lor într-o seară. Fata o iubea foarte mult pe Agafia și pe Mihail și, la orice ocazie, le mulțumea pentru implicarea în soarta ei. Singura persoană față de care Rada se comporta cu prudență era Svelana. Fata simțea antipatia ei și încerca, atunci când femeia apărea în casa lor, să nu se facă prea vizibilă. Dar cu Tatiana s-au împrietenit foarte bine. Fetele aveau o mică diferență de vârstă și își împărtășeau adesea secretele și planurile de viață. Totuși, Tatiana, mai mare și din oraș, se uita puțin de sus la Rada de la țară. Îi povestea cum va intra la universitate la economie și se va căsători cu vreun bogătaș. "De ce tocmai cu un bogătaș?" se întreba Rada. Tatiana se uita la ea cu un zâmbet. "Oh, Rado, stai aici printre găini și vaci și nu știi nimic despre viața adevărată." Rada se rușina, dar Tatiana o liniștea. "Uite ce am gândit. Termină școala și vino la noi. Te vei înscrie la universitate și vom trăi bine." "Dar ce se va întâmpla cu părinții?" spunea Rada gânditoare. "Ei bine, nu poți sta veșnic în acest sătuc uitat. Nu-ți poți risi tinerețea pe plantele bunicii," râdea Tatiana. Rada iubea sincer munca Agafiei, câmpiile întinse, pădurile întunecate și câmpurile generoase, strigătele cocoșilor la răsărit și mirosul fânului proaspăt cosit. Dar avea un vis să devină doctor și să ajute oamenii, așa că dorea foarte mult să obțină o educație. O seară, stând lângă sobă caldă, Rada și-a împărtășit visul cu cei dragi. Agafia și Mihail s-au gândit. Rada tocmai trecuse în clasa a 10-a și era timpul să planifice continuarea studiilor ei. Desigur, în satul lor nu erau instituții de învățământ superior, așa că Rada urma să studieze în oraș. Soții erau îngrijorați pentru soarta tinerei fete. Cum va fi singură într-un loc necunoscut? Dar gândul că Rada ar putea locui în casa Svelanei le-a dat speranță.
Rămânea cea mai dificilă sarcină să vorbească cu Svelana. Femeia, desigur, a privit cu scepticism perspectiva de a o adăposti pe ruda adoptată. Ați înnebunit! Vreți să-mi dați și mie pe ea? Nu am semnat pentru așa ceva, a râgâit Svelana. Ea și Serghei nu duceau lipsă de nimic și încercau să nu se refuze nimic, dar a ajuta o țigancă nu era în planurile tinerei femei. Am o fiică a mea, de fapt, nepoata ta, dacă mai ții minte. Câteodată mi se pare că te îngrijorezi mai mult pentru această țigancă și ai uitat de toți ceilalți. A încercat să o rănească pe mama ei Svelana. Dar în curând Svelana a fost nevoită să accepte, deoarece întreaga familie s-a ridicat în apărarea Radei, inclusiv fiica ei iubită, Tatiana. Mamă, dar ce contează că Rada va locui cu noi? Avem destul loc, tuturor ne va ajunge, o convingea pe mamă Tatiana. Fata se înscrisese deja la universitate și se mândrea foarte mult cu noul ei statut de studentă. Și într-adevăr, Svelana, nu cred că Rada va ocupa mult loc și ne va deranja, era de acord cu fiica Serghei. Și Svelanei nu-i rămânea altceva de făcut decât să accepte cu inima strânsă. Mihail și Agafia stăteau pe verandă și beau ceai. În grădină merele erau deja coapte. Ele erau vesele, umplându-se cu roșeață pe crengile ușor aplecate. Vara se apropia de sfârșit. Seara era caldă și liniștită. Samovarul rotund își oferea laturile strălucitoare razelor soarelui care alunecau pe masă, luându-și rămas bun de la ziua de azi. Cerul se colora în roșu, prezicând vreme caldă și fără vânt. Din loc în loc se auzea lătratul nemulțumit al câinilor și mugetul surd al vacilor. Mă simt neliniștită, Mihail, spunea Agafia, sorbind din ceaiul din cana cu buline. Liniștește-te, Agafia, totul va fi bine. Ce? Svelana e chiar atât de sălbatică încât să-ți facă rău fetiței noastre. O consola soțul Mihail, deși și el era foarte îngrijorat de plecarea iminentă a Radei în casa Svelanei. La început, Mihail și Agafia au fost bucuroși să afle vestea că fetița lor a fost acceptată la Institutul de Medicină. Știau cât de mult visa Rada la asta. Dar apoi amândoi s-au întristat, căci pentru prima dată o lăsau pe fiica lor atât de mult timp din cuibul natal. Rado, ești sigură că vrei să pleci? Întreba cu speranță Agafia pe fată. Desigur, mămico, este visul meu, răspundea Rada, privind-o pe femeie cu ochii ei uriași căprui. Părea că vede prin ea, pentru că după un minut ochii fetei se umpleau de neliniște. Mamă, te rog, nu te întrista prea tare și nu te îngrijora. Totul va fi bine cu mine. Îți amintești că sunt sub protecția cuiva, îi spunea ea și își îndrepta privirea spre cer, amintind Agafiei de Zara, care promisese să aibă grijă de ele. Îmi amintesc, draga mea. Dar totuși, mă tem puțin, suspina femeia, strângând-o tare pe Rada la piept. Aceasta o îmbrățișa înapoi și o săruta. Cu atât mai mult că nu merg la oameni străini, repeta Rada și se învârtea prin cameră. Ea a vrut foarte mult să trăiască în oraș și să se convingă că acolo este atât de bine cum povestea Tatiana. Și iată că a venit ziua despărțirii. Agafia și Mihail erau, de dimineață, foarte neliniștiți. Verificau valizele, tot timpul scoteau sau adăugau câte ceva. Rada a fost vizitată de Serghei și Tatiana din oraș. Fetele s-au îmbrățișat și au început să râdă de anticiparea fericirii care le aștepta. Ei bine, Rada, ești pregătită să te arunci în viața orașului? Nu îți va fi dor de iarbă. I-a șoptit Tatiana la ureche și a început să chicotească. O să-mi fie dor puțin, cred, s-a gândit Rada. Nu-i nimic, o să mă gândesc la ceva ca să te distrag, i-a făcut cu ochiul Tatiana. Mihail și Agafia stăteau tăcuți, strânși unul de altul. Au început să pară singuri și cumva mici. Ei bine, nu vă întristați, dragi, până la urmă nu o ducem pe Rada în ținuturi străine, a încercat să-i liniștească Serghei. O să vin în fiecare weekend, a promis Rada, îmbrățișându-i pe Agafia și Mihail. S-au urcat în mașină, Serghei a claxonat, iar fetele au început să fluture mâinile rudelor care stăteau lângă poartă. Chiar simt că sufletul îmi este neliniștit. A șters o lacrimă Agafia. Mihail a îmbrățișat-o strâns pe soție. Ei bine, nu trebuie, Agafia. Rada nu este o fată proastă și nu se va lăsa călcată în picioare. Iar dacă Svelana este puțin nemulțumită, Serghei și Tatiana o vor putea îndrepta întotdeauna. Totul va fi bine. Hai să mergem în casă, să bem o cană de ceai. Agafia a mai aruncat o privire pe drum, unde tocmai trecuse mașina lui Serghei, ducând-o pe Rada cu ea și, suspinând, a intrat în casă. Desigur, în primele zile, Agafia a simțit foarte mult lipsa fiicei adoptive, dar Mihail a încercat să o distragă cât a putut.
A adus acasă o pisicuță neagră pe care au numit-o Grigorie. Iată-ți un nou elev. Mă întorceam acasă și a sărit în fața mea. Vagabond. Era tot un ghemotoc de blană, plin de purici, cred, zâmbea Mihail. Agafia a dat din mâini, examinând ghemotocul de blană. În curând, a îngrijit pisicuța, a spălat-o, i-a tratat ochii și treptat s-a distrat de gândurile triste. Rada tângea și ea după locurile natale. Îi lipseau câmpurile, cântatul cocoșilor dimineața și liniștea serii. Dar după o lună, fata s-a obișnuit puțin, s-a adaptat la orașul zgomotos și la mulțimile mari de oameni de pe străzi. Fata s-a mutat în camera Tatianei, iar seara vorbeau despre tot ce le trecea prin minte, își făceau planuri și își imaginau cum va fi viața lor de adulți. Tatiana era deja la anul 3 la universitate. Fata se străduia foarte mult și visa să-și construiască o carieră, dar cel mai mult își dorea să se căsătorească cu succes. Îmi amintesc. Băiatul trebuie neapărat să fie înstărit, râdea Rada, ascultând din nou planurile Tatianei pentru un viitor fericit. Exact, surioară. Fără bogăție nu se poate, răspundea Tatiana, winking playfully. Spre deosebire de Rada, care în grupul ei avea doar fete, Tatiana avea mulți băieți la facultate. Știi, se pare că Pavel are părinți înstăriți și el conduce o mașină bună, dar nu mă atrage deloc. E atât de plictisitor încât mă face să mă simt rău, suspina Tatiana, venind de la o întâlnire cu un alt pretendent. Ei bine, vezi, înseamnă că nu tot bogăția rezolvă problemele, îi răspundea Rada. Știi, eu nu sunt de acord cu viața în sărăcie. Trebuie doar să cauți mai bine, răspundea Tatiana. Mama mi-a spus mereu că ceea ce este al tău te va găsi întotdeauna, spunea Rada gânditoare. Oh, bunica Agafia mereu cu poveștile ei. Știi, surioară, eu sunt pentru acțiuni decisive, altfel poți aștepta toată viața fericirea ta la fereastră, răspundea Tatiana, căscând. Fetele se pregăteau de culcare, stingeau lumina și încă mult timp șopteau în întuneric. Din nou au vorbit toată noaptea ca niște vrăbi. Râdea Serghei la micul dejun, privindu-le pe fetele somnoroase. Nu face asta! Cum veți fi la cursuri? Se supăra Svelana, aruncând o privire semnificativă soțului. Oh, lasă-mă, Svelana, dar tu nu-ți amintești cum eram noi studenți. Ne plimbam până dimineața și apoi alergam la cursuri. Ah, ce vremuri erau! Își amintea Serghei, winking at the girls. Te strici de tot. O să renunțe la studii. Voi vedea cum o să vorbești atunci, șoptea Svelana. Nu te supăra, mai bine bea o cafea. Vrei să fac, draga mea? Întreba bărbatul cu interes. Mulțumesc, nu mai vreau, răspundea Svelana, ieșind din bucătărie. Mama ta nu mă suportă deloc, șoptea Rada Tatianei, strângându-se. Oh, lasă-mă! Mama este mereu nemulțumită de toată lumea. Nu înțeleg cum tatăl ei a suportat-o atât de mulți ani. Se pare că o iubește cu adevărat. O încuraja Tatiana pe Rada, iar ele se pregăteau să meargă la institut. Instituțiile de învățământ ale Tatianei și Radei erau situate una vis-a-vis de cealaltă, iar Serghei le ducea adesea la școală. Iată, s-a așezat. Chiar și la școală merge cu mașina, a spus Svelana lui Serghei, când se aflau în pat. Sve, nu începe, m-am săturat deja. Eu nu transport fetele pe umerii mei. Mai ales că ne este pe drum. Ce ai, chiar așa? Începea Serghei să o liniștească pe soție. Era deja sătul de cârcotelile ei și nu înțelegea sincer cum să le oprească. Svelana, dimpotrivă, se supăra din ce în ce mai mult din cauza prezenței Radei în casa ei. Femeia nu-i plăcea nimic. Râsul prea zgomotos al fetei, mersul ei, vocea și, desigur, faptul că ea tot timpul se plimba prin fața ochilor, șoptindu-se vesel cu Tatiana. În fiecare săptămână, Rada, așa cum promisese, mergea să-și viziteze părinții. Agafia și Mihail așteptau cu nerăbdare aceste întâlniri scurte, dar observau că Rada a crescut în timpul șederii în oraș. Oh, ai slăbit! Mănânci ceva acolo sau te hrănești cu razele soarelui? Uite-te la ea, Mihail, a rămas doar piele și oase. Agafia o examina pe fiica ei de fiecare dată. Mihail zâmbea și îi punea în farfurie suplimente. Ce spuneți? Eu mănânc bine. Chiar și cu Tatiana mergem la cafenea, răspundea fata cu plăcere, mâncând mâncarea de acasă. Oh, ce comparație! Borșul mamei și o cafenea. Râdea Mihail. Aici nu mă voi contrazice, era de acord fata, admirându-și părinții. I se părea că Agafiei i s-au mulțit ridurile, iar Mihail Petrovici a început să se aplece mai mult. Încerca să-i distreze pe cei dragi,
le povestea despre studii, cum se străduiește la cursuri, cât de greu îi sunt cunoștințele. Agafia și Mihail o ascultau cu atenție și se mândreau cu fetița lor iubită. Ai grijă, fii atentă! Nu te băga în dispute cu Svelana. Nu te plimba cu Tatiana până dimineața. Ascultă-le pe Serghei. Învață, draga mea, noi credem în tine. O sfătuiau de fiecare dată pe Rada, părinții îngrijorați. Fata dădea din cap și pleca în oraș. Uneori, Tatiana și Serghei veneau cu ea. Mai rar li se alătura Svelana. Nu putea să se împace cu supărarea pe mamă, iar în ochii ei era o reproșare mută. Așa, fără să-și dea seama, în agitația, călătoriile, învățatul, sesiunile, practicile a trecut primul an. Rada s-a întors în satul natal pentru întreaga vară. Tatiana a venit să o viziteze pentru puțin timp. Oh, cât de unite ați devenit! Bravo, fetele! Se bucura Agafia, întâmpinând fetele. Lângă ea se agita pisicuța neagră Grigorie și miauna fericit. Cum ai crescut, micuțule? Mângâia Rada pisicuța. Aceasta se freca de picioarele ei și miorlăia. Apoi au vorbit mult seara, s-au băgat în saună, au băut ceai aromat din plante pe care le aduna Agafia, admirând cerul înstelat, care în sat părea mult mai aproape. Ce bine și liniște era acasă! Zâmbea Rada, chiar și Tatiana, care prefera mai mult mișcarea și distracția, se lăsa cuprinsă de spiritul de liniște și tăcere care umplea satul. Totuși, după câteva săptămâni, fata a început să se plictisească, iar părinții au venit să o ia. Tatiana plănuia să plece cu ei în vacanță în străinătate pentru câteva săptămâni. Ei bine, la revedere tuturor, nu vă întristați. Se despărțea Tatiana, iar în ochii ei străluceau scântei de bucurie. Rada a rămas cu părinții. O ajuta pe Agafia, care continua să primească pacienți acasă. Fetei îi plăcea cum mama ajută oamenii și visa că în curând va deveni doctor și va fi de folos bolnavilor. Tatiana se distra de minune la mare. Se bălăcea, se bronza, mergea în excursii și se bucura de viață. Fata nu uita să-și urmeze planul și căuta soți. Dar, din păcate, toți erau fie în relații, fie prea bătrâni pentru ea. Într-o seară, plecând la discotecă, Tatiana l-a întâlnit. Tânărul stătea la bar și bea un cocktail. Era foarte chipeș, înalt, cu o constituție sportivă, cu trăsături plăcute. Tatiana a decis să se apropie și să se prezinte. Fata s-a așezat lângă el și a zâmbit. Băiatul a salutat-o și a întrebat-o cum o cheamă. După câteva minute, vorbeau vesel și fără grisi. Tatianei i s-a părut că se cunoșteau de o viață. S-a dovedit că Anton, așa s-a prezentat băiatul, locuiește în același oraș cu ea și studiază la Institutul Medical. Eu studiez pentru economist, îi povestea Tatiana, admirându-le pe Anton. Băiatul a împărtășit că a ales medicina pentru că toată familia lui era formată din medici, iar în prezent tatăl său deține o rețea de clinici stomatologice în oraș. Poate ai auzit? Master Dent, povestea Anton despre afacerea tatălui său. Glumești? Noi mergem acolo cu toată familia de 10 ani. Este una dintre cele mai bune clinici din oraș, s-a mirat Tatiana. Mă bucur să aud o astfel de apreciere a calității serviciilor oferite, răspundea Anton. El însuși studia pentru tehnician dentar și dorea foarte mult să se integreze în afacerea de familie, care în viitor urma să-i aparțină. Povestea despre afacere a impresionat-o pe Tatiana. Iată-le, prințul pe cal alb. Și, așa cum spunea Rada și bunica Agafia, nu trebuie să cauți pe nimeni. El a apărut singur în fața ei, ca prin minune, se gândea fata. Totuși, prințul nu părea să manifeste un interes puternic pentru Tatiana, deși ea se străduia din răsputeri să-i placă. Dar fata a decis să nu renunțe și i-a propus lui Anton să se întâlnească a doua zi și să se plimbe puțin. Băiatul a fost de acord, dar Tatianei i s-a părut că a făcut-o fără un entuziasm deosebit. Anton a condus-o pe fată până la hotel și nici măcar nu a sărutat-o la despărțire. De ce ești atât de gânditoare? Te-ai îndrăgostit? A întrebat Svelana pe fiica ei. A observat imediat că aceasta era într-o stare ciudată. Oh, mamă, chiar dacă da, ce? Sunt deja mare și pot să-mi conduc singură viața, a răspuns fata nervos, iar Svelana a decis să nu o mai deranjeze. A doua zi, Tatiana se plimba cu Anton pe țărm. Băiatul a spus că pleacă acasă a doua zi, iar Tatiana s-a întristat. Nu-i nimic, ne vom mai vedea în oraș, a zâmbit Anton, iar fata a dat din cap. Băiatul a cerut numărul de telefon al Tatianei și a promis că o va suna când se va întoarce. La despărțire, a sărutat-o pe obraz. Tatiana stătea, ținându-și palma la față, și se uita în zare după tânărul care pleca.
Îi dorea să se întoarcă acasă cât mai repede și să continue comunicarea cu băiatul care îi plăcea. Între timp, Rada continua să se bucure de vacanța în sat. Mergea cu Mihail la pescuit, ajuta la grădină, se întâlnea cu prietenii din sat, mulți dintre care se întorseseră acasă de la studii. Într-o dimineață, Rada s-a dus la râu. Îi plăcea să înoate puțin, ca în copilărie. Apropiindu-se de mal, a observat în depărtare un bărbat care lovea disperat apa și încerca să iasă, dar nu reușea. Nu era nimeni în jur. Rada a sărit în apă într-o secundă și l-a salvat pe înecat. S-a dovedit că era un bărbat de aproximativ 50 de ani. După ce și-a revenit, a început să-i mulțumească fetei pentru salvarea minunată. Credea că nu va mai ieși, că nu era nimeni în jur și deja se pregătea să se despartă de viață, spunea nefericitul. S-a prezentat ca Eugenie Antonovici și i-a povestit Radei că venise în vizită la un prieten. A decis să se scufunde dimineața. Ei bine, și mai departe știți și voi, a suspinat el, încă necrezând în salvarea sa minunată. Trebuie să fii mai atent la vârsta ta, mai ales să nu te îndepărtezi atât de mult. Și verifică-ți inima când te întorci acasă, i-a răspuns Rada, privindu-le sever. Deodată, în fața ochilor ei a apărut fața băiatului Chipeș. Zâmbea și îi făcea cu mâna. Fata a dat din cap. Viziunea a dispărut și a auzit cum bărbatul a spus: "Ești exact ca fiul meu. Este un băiat serios. Mi-a spus și despre inimă. Am fost deja la doctor. Fiul meu, de altfel, este viitor doctor. Studiază la medicină. Este deja în anul 4. Rada l-a ascultat cu interes pe Eugenie Antonovici și a înțeles că se va mai întâlni cu el, dar nu știa în ce împrejurări. Când vei fi în oraș, sună-mă. Am o rețea de clinici stomatologice. Mereu sunt bucuros să ajut. Te voi prezenta fiului meu." A continuat bărbatul, despărțindu-se și întinzându-i vizitca. Rada a dat din cap în semn de acord și l-a condus până la casa necesară. Fata se îngrijora pentru starea salvatorului. "Janca, unde ai fost?" "Ne-am așteptat deja," a auzit vocea stăpânului casei, care îl întâmpina pe bărbat la poartă. "Da, mi s-a întâmplat ceva, nu o să crezi, dacă nu era o fată," spunea Eugenie Antonovici. Rada mergea acasă în liniște. În fața ochilor îi apărea fața frumosului necunoscut. De ce a apărut și cine este? Fata nu înțelegea. "De ce ești atât de gânditoare? S-a întâmplat ceva?" a întrebat Agafia, examinând-o pe fiica ei. Aceasta i-a povestit că a salvat un bărbat. "Doamne, cât de bine ai fost la timp! Bravo, fetiță, mă mândresc cu tine." A îmbrățișat-o Agafia pe Rada, fata s-a rușinat să-i spună mamei despre imaginea băiatului care încă îi stătea în față. Ce prostie, s-a gândit ea și nu a vrut să o deranjeze pe Agafia. După câteva zile, Rada mergea pe un drum îngust de țară spre câmp. Îi plăcea să adune un buchet de flori de câmp pentru mama ei. Deodată a auzit zgomotul unui motor, iar lângă ea s-a oprit o mașină mare și neagră. Fereastra fumurie s-a coborât, iar ea l-a văzut pe bărbatul pe care l-a salvat. "Bună ziua, Rada! Te pot duce?" a întrebat Eugenie Antonovici, zâmbind. Fata l-a salutat pe bărbat și a răspuns că vrea să meargă pe jos. Era pe cale să se despardă, când deodată a observat băiatul pe scaunul șoferului. Se uita la ea cu atenție. Rada l-a recunoscut imediat pe cel care îi se arătase ieri și a înghețat. "Asta este fiul meu, Anton. A venit să mă ia acasă," l-a prezentat Eugenie Antonovici pe misteriosul necunoscut. Băiatul a zâmbit și i-a făcut cu mâna Radei. Ea a dat din cap în semn de acord, observând că este foarte fermecător. "Și tu locuiești aici?" a întrebat Anton. "Am venit vara la părinți. În curând mă voi întoarce în oraș să studiez," a răspuns Rada. A apărut o pauză stânjenitoare. Anton înțelegea că trebuie să plece, dar nu voia deloc să plece. "Probabil că ar trebui să pleci." "La revedere," a rupt tăcerea fata. Da, la revedere. Poate ne vom mai vedea," i-a făcut cu ochiul băiatul, iar mașina a dispărut în depărtare. Rada se uita după ei și înțelegea că s-a îndrăgostit. Să vină Tatiana din călătorie cât mai repede, se gândea fata. Deodată, a simțit o tristețe și o singurătate. Să se întâlnească cu Rada cât mai repede, se gândea Tatiana, pregătindu-se să zboare înapoi acasă. Nu mai putea să aștepte să-i povestească celei mai bune prietene despre aventurile ei în vacanță. Tatiana se gândea constant la băiat și se bucura că i-a dat numărul ei de telefon. Fata credea că, după întoarcerea acasă, el o va suna, o va invita la o întâlnire, dar telefonul tăcea trădător. Între timp, Anton nu putea să o uite pe fata din sat.
Se părea că o văzuse doar câteva minute, dar asta a fost suficient pentru a se îndrăgosti. Până în acea zi, nu credea în dragoste la prima vedere, dar acum pur și simplu își pierduse capul. Trebuia să iau numărul de telefon. Și de ce m-am panicat? Se înfuria el pe sine, dar se consola gândindu-se că știe unde locuiește fata. De ce ești atât de tristă, fiică? Nu te mai recunosc de câteva zile. O întrebă Agafia pe Rada, stăteau în bucătăria de vară și sortau ierburile adunate de curând. Fata s-a rușinat să recunoască, doar a dat din mână și a spus că o doare capul. De ce taci? Hai să-ți fac ceai din plantele mele, a început Agafia să se agite. Rada a dat din cap încet. Știa foarte bine că ceaiul nu o va ajuta acum. După câteva zile, Tatiana s-a întors din vacanță, bronzată și odihnită, cu ochii strălucitori și un zâmbet misterios. M-am întâlnit cu un băiat, Rada. O să te uimească. Și frumos, și bărbat, și bogat. Tot ce mi-am dorit. Și cel mai important, este din orașul nostru. I-am dat numărul meu de telefon și ne-am înțeles să ne întâlnim, împărtășea Tatiana prietenei, iar ochii ei străluceau de iubire. Rada o asculta cu atenție și înțelegea perfect sentimentele Tatianei, căci și ea era îndrăgostită de misteriosul necunoscut al ei. Dar, spre deosebire de Tatiana, nu spera la o întâlnire cu el. Așa că fata se bucura în tăcere de succesele amicei sale. Tatiana a decis să rămână să o viziteze pe bunica, iar apoi fetele plănuiau să plece împreună în oraș. Vara a trecut fără să-și dea seama. La sfârșitul lui august, totul amintea de toamnă. Cerul înalt cu nori albi, iarba uscată pe alocuri, frunzele obosite și lipsite de strălucirea copacilor. Natura se pregătea pentru un somn lung, iar Tatiana și Rada se pregăteau să plece în oraș pentru a se dedica studiilor. Bunica Agafia le aduna borcane cu gem și murături, pungi cu plante pe care reușiseră să le adune în vara aceasta. Lângă ele se agita pisicuța Grigorie, care crescuse și se întărise. Mihail se bucura de fetele lui. Ele au crescut vizibil în acest an, în special Rada, în ochii ei apărea înțelepciune și seriozitate, dar scântei jucăușe mai apăreau din când în când. Iată că acum fata se juca vesel cu pisicuța, făcându-i o jucărie dintr-un ambalaj de bomboane. Grigorie sărea și se ridica, încercând să prindă ghemotocul care foșnea. Rada râdea, iar Tatiana stătea gânditoare în colț. Au trecut 2 săptămâni de la întâlnirea cu Anton, dar el nu a sunat-o. Fata se întrista și se consola gândindu-se că băiatul este foarte ocupat. Rada o susținea cât putea și îi spunea că simte că se vor întâlni din nou. Tatiana se mai liniștea puțin de cuvintele de încurajare, dar în fiecare minut încerca să se uite la telefon, să vadă dacă nu are mesaje de la băiatul din vacanță. A venit vremea despărțirii, iar fetele, încărcate în mașină, au plecat. Agafia și Mihail, ca de obicei, stăteau la poartă și le făceau cu mâna la revedere. Lângă ei stătea Grigorie, gânditor. Pisica părea că simte despărțirea lungă și nu se mai distra ca de obicei. Ei bine, Agafia, să nu ne întristăm. Nu te vei da seama când va veni vara următoare. A încurajat-o din nou Mihail pe soția sa tristă. Și ce m-aș face fără tine? A zâmbit cu bâlâândețe femeia și, sprijinindu-se de mâna soțului, a mers cu el în casă. În timp ce timpul în sat trecea liniștit și uniform, în oraș fetele erau cuprinse de viața studențească. În fiecare zi se trezeau de vreme, luau micul dejun repede și se grăbeau la școală printre alți oameni care se grăbeau la fel ca ele. Tatiana a trecut la anul 4 și deja se gândea la viitoarea muncă. Radei îi urma practica în spital, iar fata era foarte neliniștită. Chiar și Svelana și-a mai îmbălânzit atitudinea față de ruda adoptivă și încerca să o încurajeze. Ei bine, de ce te îngrijorezi? Totul va fi bine. Cel mai important este să înveți și să te străduiești. O sfătuia femeia pe Rada, într-una dintre zilele însorite de toamnă. Rada se grăbea spre institut. Mergea repede pe alee când a auzit pe cineva chemând-o. La început, fata a crezut că este Stas, singurul băiat din grupul ei, dar, întorcându-se, a înghețat. În fața ei stătea Anton. Fetei i s-a părut chiar și pentru o clipă că este o viziune, dar băiatul se apropia de ea cu pași siguri și îi făcea cu mâna. Salut! Nu-mi vine să cred că ești tu. Ce întâlnire! Zâmbea Anton. Salut! Dar ce faci aici? A întrebat Rada, surprinsă. Probabil că fac același lucru ca și tine. Învăț, a râs el. Și fata nu putea să nu observe cât de fermecătoare era zâmbetul lui. E ciudat că nu ne-am întâlnit mai devreme, a spus Rada gânditoare. Mergeau împreună spre ușile institutului. Pur și simplu eu sunt deja în anul final. Avem multă practică. Și tu,
Poate, nu ai observat un băiat atât de simplu ca mine, a explicat Anton, ridicând din umeri. Rada nu era sigură că el era chiar atât de simplu, dar a tăcut. Pot să-ți iau numărul de telefon, ca să nu ne mai pierdem? Am venit atunci în sat și am încercat să te găsesc, dar fără succes, a recunoscut băiatul. Radei i-a plăcut atenția lui și și-au schimbat numerele de telefon. Îți place să mergi la film? Poate. Ne vedem în zilele următoare? A propus Anton. Aș veni cu plăcere, a acceptat Rada atunci, cu bucurie. Anton a strigat și a alergat în audiență. Toată ziua, Rada nu se mai simțea ea însăși. La ce te gândești, prietena? A întrebat-o Tatiana la prânz. Fetele stăteau în cafeneaua lor preferată și mâncau clătite cu gem de cireșe. Tatiana, îți imaginezi, el s-a găsit, a spus Rada, neputând să-și mai ascundă secretul. Cine s-a găsit? S-a alarmat imediat Tatiana, transformându-se într-un zvon. Rada, fără să-și ascundă fericirea, i-a povestit fetei despre întâlnirea cu Anton și despre cum l-a salvat vara trecută pe tatăl lui. Tatiana a ascultat cu gura căscată de uimire. Ei bine, tu ești ceva, Rada. Se pare că ești eroină, iar eu nu știam. De ce ai tăcut atât de mult? S-a mirat Tatiana. Ei bine, nu era nimic de spus. Băiatul a dispărut. Nu știam nimic despre el, a ridicat din numeri Rada. Ah, ce poveste romantică minunată! Poate că și băiatul meu Chipeș se va găsi într-o zi, a spus Tatiana cu speranță în voce, închizând ochii visător. Cu siguranță se va găsi. O încuraja Rada. Eu sunt chiar pregătită să renunț la clătitele noastre preferate pentru asta. A râs Tatiana, mușcând dintr-un bucățel. Apoi, după o pauză, a adăugat. Nu se poate. Este pur și simplu delicios. Și de asta nu pot renunța. Fetele au continuat să râdă mult timp, stând la o masă într-o cafenea confortabilă. Amândouă aveau o stare de spirit ridicată și s-au întors acasă fericite. Seara, Anton a sunat-o pe Rada și au discutat despre planurile lor imediate. S-a decis să meargă a doua zi la cinema. Propun să alegem o ținută pentru întâlnire. Hai să îmbraci rochia mea cu decolteu, a propus Tatiana, care a decis să participe activ la soarta celei mai bune prietene. Dar este scurtă, știi că eu nu port așa ceva, s-a împotrivit Rada. Dar cu ce te-ai gândit să mergi? Cu blugii tăi plictisitori și puloverul. Nu te predai, Tatiana? Toată seara au răsfoit garderoba, s-au culcat adânc după miezul nopții, obosite și fericite. Rada a avut un vis ciudat. Mergea pe un câmp și culegea ierburi. O țigancă frumoasă, foarte asemănătoare cu ea, venea spre ea. Rado, draga mea, nu mă recunoști? A zâmbit ea bâlând, ajungând la fată. Mama! A exclamat Rada și s-a strâns la piept cu Zara. Ascultă-mă, dragă. Te așteaptă încercări grele, dar nu uita că în orice situație dificilă trebuie să rămâi om. Tatiana este o fată bună, dar nu poate întotdeauna să-și controleze emoțiile. Amintește-ți asta și nu-i purta pică, șoptea Zara, mângâind-o pe fiica ei pe cap. Rada asculta și nu înțelegea despre ce vorbește, dar încerca să-și amintească totul. A visat atât de mult să-și vadă măcar odată mama, să simtă căldura și mirosul ei, și acum era atât de real, încât părea un vis. Trebuie să plec. Rado mulțumește Agafiei și Mihail. Te-au crescut ca pe un om bun, draga mea. Eu sunt mereu lângă voi și încerc să vă feresc de nenorociri, a spus Zara și a început să se topească, ca o ceață. Rada a încercat să o prindă și să o îmbrățișeze. Fata șoptea în somn. Nu pleca, te rog, mai rămâi puțin cu mine, mămico. Așa s-a trezit. Era dimineața de vreme. Tatiana dormea adânc în patul ei. Și ea a avut un vis ciudat. Se părea că fata se află pe o parte a râului, iar pe cealaltă parte stă frumosul Anton. Tatiana întinde mâinile spre el și îl cheamă. Dar băiatul dă din cap și nu vrea să vină la ea. Deodată, lângă Anton, Tatiana vede silueta unei fete. Se uită mai atent și o recunoaște pe Rada, aceasta râde vesel și îl îmbrățișează pe băiat, iar el o sărută înapoi. Tatiana îi întunecă privirea. În mâinile ei apare fotografia Radei. Fata o rupe cu ură și o aruncă în râu. Apa începe să fiarbă, să facă spumă și să se coloreze în roșu sângeros. Imaginea se estompează și întunericul se instalează. Tatiana s-a ridicat speriată din pat. S-a uitat în jur și nu a văzut-o pe Rada, se pare că fata se trezise deja și lua micul dejun în bucătărie. Era sâmbătă. Părinții Tatianei plecaseră la țară. Fetele le-au spus ieri că vor rămâne în oraș.
Tatiana, s-a întâmplat ceva? Nu ai față, a întrebat Rada când a văzut-o pe fată în bucătărie. Am avut un vis prost, nu vreau să povestesc, a spus Tatiana și s-a așezat să bea ceai. De obicei veselă și sociabilă, astăzi fata era neobișnuit de gânditoare și tăcută. Visul de astăzi o îngrijorase serios și nu putea înțelege ce înseamnă. Fetele au făcut curățenie în casă, au gătit prânzul pentru părinți. Rada s-a așezat să se pregătească pentru examen, iar Tatiana a stat mult timp gândindu-se în bucătărie. Oare mă vei trăda, Rado? Se tot gândea, dar Tatiana încerca să alunge această idee. Seara, Rada se aranja în fața oglinzii. Tatiana i-a dat rochia ei de seară albastră și cizmele noi. Această ținută îi stătea foarte bine fetei. Ei bine, prietena mea, acum este cu siguranță a ta. Uite cât de frumoasă ești. A admirat sincer Tatiana. A decis să nu acorde atenție visului prost. Ce dacă? Prietenia lor este cea mai importantă, iar tot restul, nimicuri, fleacuri. Telefonul Radei a sunat, iar o voce plăcută de bărbat a anunțat că a venit să o ia. Ei bine, cu Dumnezeu, a spus Tatiana, așa cum obișnuia să spună și Agafia, când își lua rămas bun pentru o călătorie lungă. Rada a zâmbit, a îmbrățișat-o pe Tatiana și, șoptind mulțumesc, a plecat să se întâlnească cu prințul ei. În apartamentul gol a rămas doar aroma parfumului ei. Tatiana a aruncat o privire pe fereastră și a observat cum Rada se urcă în interiorul unei mașini negre luxoase. Oh, ce noroc ai, surioară! Ai prins un bogat, a zâmbit fata, bucurându-se sincer pentru ruda ei. Rada și Anton mergeau prin oraș. Pe străzi, treptat, se aprindeau felinarele, iluminând drumul celor doi îndrăgostiți. Băiatul o întreba mult pe Rada despre viața ei. Admira faptele Agafiei și Mihail și îi compătimea pe cei care au pierdut atât de devreme mama. El provenea dintr-o familie înstărită și nu a avut niciodată nevoie de nimic. Cu toate acestea, Anton nu s-a lăudat niciodată cu bogăția sa și nu a risipit banii tatălui său. Vreau să mă ridic pe picioarele mele și să obțin totul în viață singur. Nu vreau să fiu băiatul mamei, îi spunea el fetei. Anton plănuia să învețe la Institutul de Medicină și să-și deschidă propriul cabinet. Fata se uita la el cu admirație. S-au oprit pe malul râului și s-au plimbat puțin printre alte cupluri îndrăgostite. Apoi s-au dus la cinematograf. Pe tot parcursul filmului, Anton a ținut-o pe Rada de mână, iar la sfârșitul filmului, când personajele principale se sărutau, a atins cu delicatețe buzele fetei. Rada a răspuns sărutului său. După film, au mai făcut o plimbare prin orașul nocturn, iar fata s-a grăbit să se întoarcă acasă. Nu vreau ca ai mei să se îngrijoreze, a spus ea lui Anton, cerându-și scuze. Înțeleg totul. Mulțumesc pentru această seară. Ești o fată incredibilă. Mă bucur atât de mult că ne-am întâlnit din nou, i-a mărturisit Anton. Și Rada a strălucit de fericire auzind aceste cuvinte. Ei bine, cum a fost totul? S-a năpustit asupra fetei Tatiana, care ardea de curiozitate acasă. Tatiana, el este așa. El este așa. În general, nu știu cum să descriu asta în cuvinte, dar m-am îndrăgostit. I-a mărturisit Rada și a început să se învârtă prin cameră. Oh, ce vești minunate! Mă bucur atât de mult pentru voi! A aplaudat Tatiana. Au venit părinții? A întrebat Rada, temându-se că Svelana se va supăra că s-a întors târziu acasă. Nu au venit, ai noroc. Au întâlnit niște cunoscuți și, până acum, a zâmbit Tatiana, îmbrățișând-o pe fată. Au mai vorbit mult timp. Tatiana era interesată de tot, unde au fost, despre ce au vorbit. O îngrijora puțin că numele alesului Radei era Anton, dar a decis că este doar o coincidență. Dar imaginează-ți, dacă amândouă ne căsătorim cu Anton. Râdea ea în curând. Și Rada râdea înapoi. Curând părinții s-au întors acasă, iar casa a căzut într-un somn liniștit și fără grisi. A trecut o lună. Cu fiecare zi, Anton era tot mai convins că Rada este destinul său. A decis să-i facă o propunere și să se prezinte familiei ei. Ce părere ai despre faptul că vin să te vizitez? A întrebat odată Anton pe iubita sa. Rada s-a rușinat. Își imagina cu ce întrebare va veni Anton și era foarte emoționată. Cred că toată lumea te va prinde cu bucurie, mai ales sora mea Tatiana, a răspuns fata modest. Atunci s-a decis. Aștept invitația. A zâmbit băiatul și a sărutat-o pe iubită. Era o seară de sâmbătă liniștită. Tatiana și Rada erau puțin nervoase. Mi se pare că nu vrea doar să ne cunoască, șoptea Tatiana Radei la ureche. Și eu cred la fel. Oh, Tatiana,
Sunt atât de emoționată, încât îmi tremură mâinile, a mărturisit Rada. Nu te teme de nimic, sunt lângă tine. A îmbrățișat-o pe sora ei Tatiana și i-a aranjat agrafele din păr. Și iată că cineva a bătut la ușă. Rada a alergat să deschidă. Pe prag stătea Anton, iar în mâinile lui erau flori. Fata l-a sărutat pe iubitul ei și l-a condus în sufragerie. Când băiatul zâmbitor a intrat în cameră, Tatiana nu a înțeles imediat ce se întâmplă și de ce a apărut Anton aici. Băiatul nu a observat-o imediat. S-a salutat cu Serghei și Svelana, oferind un buchet. Când a venit rândul Tatianei, s-a uitat la ea cu uimire. Tatiana, ce faci aici? A întrebat el. Pot să-ți spun aceeași întrebare. Eu locuiesc aici, de fapt, a răspuns ea. Așa că ești sora Radei, Tatiana. Ea a vorbit atât de mult despre tine, a continuat Anton. Se pare că așa este. Mă bucur că măcar sora s-a gândit la mine, a spus Tatiana cu ironie și a ieșit din cameră. Ce s-a întâmplat? Nu a înțeles Rada. Ne cunoșteam pe Tatiana. Am petrecut o dată împreună, dar nu i-am mai sunat. Și, se pare, s-a supărat, a mărturisit Anton. Deci tu ești acel Anton? Nu-mi vine să cred. A exclamat Rada, iar apoi, gândindu-se, a continuat. Ascultă, dragule, hai să amânăm întâlnirea cu familia pentru o altă zi. Am nevoie de Tatiana. Anton, înțelegător, a dat din cap și, cerându-și scuze, a ieșit din casă. Tatiana stătea pe pat și plângea. Tatiana, îmi pare rău, chiar nu știam că este acel băiat. A încercat Rada să o consoleze pe fată. Lasă-mă în pace. Înțeleg totul, dar mă doare foarte mult. A răspuns Tatiana printre lacrimi. Rada a ieșit liniștit din cameră. Când Svelana a aflat ce s-a întâmplat, fața ei s-a strâmbat de supărare. Iată! Și ți-am spus, draga mea, că această țigancă ne va aduce doar necazuri, dar voi nu ați vrut să mă ascultați. Iată acum culegem roadele, spunea femeia, îmbrățișându-și fiica. Mamă, e clar că nu este vina ei. Dar de ce doare atât de mult? Plângea Tatiana. Pentru că fericirea ta a fost furată de această fată fără rădăcini. Și să-i fie rău, răspundea Svelana. Rada stătea la masa din bucătărie, cu capul în mâini. Încerca să intre în cameră și să explice din nou, dar Svelana nu a lăsat-o să intre. Ajunge să-mi chinui fiica. Nu voi permite, a răspuns ea rece. Serghei se agita prin cameră, neînțelegând ce să facă. Când soția a ieșit de la Tatiana, s-a apropiat de ea. Ei bine, cum este fiica? A întrebat Serghei. Rău. Uite ce a făcut această șarpe. Uite cum ne-a răsplătit. A strigat Svelana, dând din cap spre nefericita Rada, aceasta nu mai putea suporta aceste insulte. A intrat în camera Tatianei. Tatiana, draga mea, iartă-mă. A încercat din nou să vorbească cu fata Rada. Dispari. Nu vreau să te văd. A răspuns Tatiana cu răutate. În ochii Radei s-a făcut întuneric. Pe picioarele ei tremurânde a ieșit din apartament și a alergat pe scări. Serghei striga ceva după ea, dar nu auzea nimic. În tâmplele ei răsunau cuvintele Tatianei, dispari. Rada alerga pe stradă, fără să-și dea seama de drum. Lacrimile curgeau pe obrazii ei. Între timp, Tatiana s-a ridicat de pe pat, a privit pe fereastră după Rada care fugea, apoi a scos fotografia fetei, a rupt-o în bucăți și a aruncat-o pe fereastră. Dispari, a spus din nou cu fermitate. În sat, Agafia turna lapte, când borcanul i-a scăpat din mâini și s-a spart. Pe podea s-au împrăștiat cioburi amestecate cu lichid alb. Agafia a încercat să le adune, dar s-a tăiat grav la mână. Laptele a început imediat să se coloreze în roșu. Pisica Grigorie se uita nedumerită la cele întâmplate, apoi și-a arcuit spatele și a început să șuieră, ca și cum ar fi avertizat că se va întâmpla o nenorocire. Agafia s-a îngrijorat serios. Mihail a venit din camera alăturată la zgomot. A văzut ce se întâmplă și a alergat după un bandaj. Apoi a bandajat mâna soției și a curățat totul de pe podea. Agafia stătea tăcută și repeta, va fi o nenorocire, Mihail. Calmează-te, draga mea, îi spunea Mihail Petrovici. Grigorie stătea în brațele Agafiei și miorlăia, încercând să o liniștească pe femeie. Sună-l pe Serghei. Întreabă-l cum este Rada, a cerut Agafia, iar Mihail a dat din cap. Rada alerga, fără să-și dea seama de drum. Deodată, dintr-o dată, o mașină a ieșit din colț și a lovit-o. A strigat și a încercat să se ferească de impact. S-au auzit frânele,
iar în acel moment tot corpul fetei a fost străpuns de o durere arzătoare, copăleșitoare. În fața ochilor ei era doar întuneric, în care a început să se scufunde încet. Când Agafia a aflat ce s-a întâmplat în casa Svelanei, i-a spus lui Mihail să se pregătească imediat să meargă în oraș. Au ajuns prea târziu, Rada era deja în terapie intensivă. Fata nu își revenea în simțiri și a intrat în comă. În fața ușii camerei stătea Tatiana. Fata nu avea față. Ce am făcut? Repeta ea ca o mașină. Ce s-a întâmplat? Povestește-mi totul așa cum a fost. A alergat Agafia spre ea. Plângând, Tatiana i-a spus bunicii cum s-a supărat pe soră pentru că aceasta se întâlnea cu iubitul ei, cum a rupt cu furie fotografia fetei și a spus cuvinte teribile. Femeia s-a apucat de cap. Tatiana, dar Rada nu este vinovată. Cum ai putut să-i dorești așa ceva surorii tale? Bunico, îmi pare rău, nu știam ce fac. Te rog, ajută-mă, trebuie să o salvăm pe Rada, plângea Tatiana. La ei s-a apropiat doctorul. Care este starea ei? A întrebat cu speranță Mihail. Stabilă, dar gravă. Facem tot ce ne stă în putință, a răspuns rece medicul. Tatiana a început să plângă și mai tare. Lângă ea stăteau Svelana și Serghei, încercând să o consoleze. Permiteți-mi să intru la ea. Eu sunt mama, a privit implorător doctorul Agafia. Acesta a dat din cap și a spus, numai pentru puțin timp. Agafia a intrat în cameră în tăcere. În fața ochilor ei a apărut aceeași imagine pe care o mai văzuse. Fiica ei zăcea plină de fire, cu o mască de oxigen pe față. Femeia s-a așezat lângă ea și a luat-o de mână. Lacrimile curgeau pe obrazii ei. Draga mea, sunt aici. Nu te voi părăsi, iubita mea. Dă-mi un semn cum să te ajut. Cum a fost posibil așa ceva? Șoptea ea aproape fără să se audă. Dar fata tăcea și nu se mișca, doar se auzea în liniște sunetul aparatului. Vă rog să plecați, a spus o voce severă din spatele Agafiei, iar femeia, sărutându-și fiica, a ieșit din cameră. Nu are sens să rămâneți aici. Dacă pacienta își revine, vă vom anunța imediat, a spus doctorul. Svelana și Serghei le-au propus tuturor să meargă acasă. Hai, Agafie, să ne odihnim, apoi revenim din nou, a propus Mihail, iar femeia, dând din cap, a fost de acord. S-au așezat la Svelana. Nimănui nu le era foame, așa că Agafia a decis să se întindă. Nu și-a dat seama când a adormit. I-a apărut în vis că în cameră intră Zara, s-a așezat lângă femeie și a zâmbit. Zara, Rada noastră, a început Agafia. Dar țiganca și-a pus mâna pe palma ei. Știu totul, a spus ea cu tristețe în voce. Și ce să fac acum? Cum să o ajut? A întrebat Agafia. Zara s-a încruntat. Este foarte greu să o ajutăm pe fetița noastră, dar există o cale. Întotdeauna și în toate, dragostea sinceră și căința sunt mai puternice decât orice blestem, a răspuns ea încet. Agafia s-a trezit brusc și a deschis ochii. În cameră era pustie. Dragoste sinceră și căință, a rostit ea, gândindu-se. Femeia a ieșit la Tatiana și a întrebat-o mult timp despre ce s-a întâmplat. Apoi a sunat un număr de telefon, după care a mers cu Tatiana la spital. La intrare, le aștepta deja Anton, îngrijorat. Eu sunt mama Radei. Ea este într-o stare gravă și, poate, nu se va mai întoarce la noi. Am decis că va fi important pentru voi să știți ce se întâmplă cu ea, a spus femeia. Anton stătea tăcut, fără să spună un cuvânt. În ochii lui se citea disperarea. Pot să o văd? A întrebat el în cele din urmă. Putem încerca, a spus Agafia. După 30 de minute, Anton deja o ținea pe Rada de mână și îi spunea ceva în șoaptă. Apoi și-a șters lacrimile și a ieșit din cameră. Pot acum eu? Eu sunt vinovată pentru tot, a întrebat Tatiana în șoaptă. Agafia a dat din cap. Fata a intrat în cameră și a căzut în genunchi în fața Radei. A luat-o de mână. Din ochii ei curgeau lacrimi sărate de căință. Iartă-mă, Rada, sunt atât de vinovată față de tine. Dacă doar s-ar putea întoarce totul înapoi. Ești cea mai apropiată suflet pentru mine și dacă s-ar putea, ți-aș da viața mea. Iartă-mă! Vreau atât de mult să-mi retrag cuvintele, șoptea Tatiana. Și deodată, mâna Radei a tremurat și s-a mișcat. Tatiana a ieșit imediat din cameră și a început să cheme doctorii. După un minut, ei erau deja în camera fetei. După 2 săptămâni, doctorii ridicau din umeri și spuneau că ceea ce se întâmplă cu Rada seamănă mai mult cu o minune. Nimeni nu îndrăznea să facă prognoze favorabile cu privire la sănătatea ei. Cu toate acestea,
Rada s-a recuperat și a început să se simtă excelent. Ea a iertat-o pe Tatiana, iar fetele au început din nou să comunice ca înainte. Anton i-a cerut mâna Radei, iar toată lumea se pregătea pentru nuntă. Odată, Anton a venit să o ia pe Rada, iar Tatiana nu era singură. Întâlniți-le, acesta este fratele meu mai mare, Maxim. S-a întors recent din Londra. I-a făcut cu ochiul Tatianei, prezentându-i pe tânărul plăcut. Tatiana s-a uitat cu interes la băiat, apoi i-a șoptit lui Anton. Sper că nu este căsătorit. Absolut necăsătorit, a răspuns Anton cu încredere. Fata a chicotit mulțumită. După câteva săptămâni, toată lumea s-a adunat la nunta lui Anton și Rada, fata, zâmbind, vorbea cu tatăl ei salvat. Evgeni Antonovici își amintea de întâmplări din sat și îi mulțumea Radei. La nuntă au fost mulți invitați. Toată lumea se bucura și se distra pentru tineri. Rada, cea mai frumoasă mireasă, a șoptit Tatiana lui Maxim. Acesta a privit-o cu dragoste pe fată și a răspuns: cred că vei fi la fel de frumoasă la nunta noastră. Tatiana s-a rușinat și l-a sărutat cu bâlândețe pe viitorul soț. Vizează-mă cu buchetul, a spus ea după câteva minute Radei. Fata a zâmbit. Tatiana, mi se pare că la voi totul este decis chiar și fără buchet. Tatiana a dat din cap, dar a răspuns: ei bine, așa, pentru siguranță. Fetele au râs și s-au îmbrățișat. În fața lor era un viitor fericit și familii puternice. Agafia și Mihail stăteau puțin mai departe. Se bucurau de mireasa Rada și de fericita Tatiana. Pentru o clipă, Agafiei s-a părut că în depărtare, printre invitați, vedea silueta Zarei. Țiganca i-a zâmbit și, făcând cu mâna, s-a dizolvat ca o ceață. Svelana și Serghei s-au apropiat și au felicitat-o pe Rada. Te rog să mă ierți pentru comportamentul meu. Îți doresc sincer fericire și prosperitate, spunea Svelana. Au trecut câțiva ani. Fericiții Agafia și Mihail așteptau vizita celor mai dragi fete. Pe verandă era o masă uriașă, acoperită cu o față de masă dantelată. În curând, două mașini au oprit lângă casă. Din una a ieșit Rada și Anton. Lângă ei mergea o fetiță mică. Agafie, ai grijă, îi spunea Rada fiicei, dar aceasta, fără să asculte pe nimeni, alerga spre bunica și bunicul. În curând, din a doua mașină a ieșit Tatiana și Maxim. De mână, ei conduceau un băiețel mic. A văzut-o pe Agafia alergând și s-a aruncat după ea. Mihail, unde alergi mereu? A râs Tatiana, încercând să-și oprească fiul, dar acesta nici măcar nu o auzea. O mulțime veselă a intrat în grădina Agafiei și Mihail. Copiii se jucau vesel unii cu alții și îmbrățișau bunica și bunicul. Tatiana și Rada vorbeau, povestind ultimele noutăți. Agafia se agita, punând masa, și tot timpul îmbrățișa nepoții. Se părea că timpul nu are putere asupra acestei femei bune și primitoare. Era la fel de energică și nu se lăsa niciodată descurajată. Pisica Grigorie, care crescuse, stătea pe omăr și observa ce se întâmplă. Se purta cu prudență față de micile Agafia și Mihail. Bunicule Mihail, ne vei plimba cu barca? Întrebau nepoții. Mihail Petrovici zâmbea și dădea din cap, iar aceștia, râzând vesel, săreau pe genunchii lui. Știi, am vești, i-a șoptit Rada Agafiei. Vei avea un băiețel, a răspuns aceasta încet, privindu-o pe fată. Ei bine, mamă, nu este corect. Tu știi tot, a râs Rada. Mamele știu întotdeauna tot, a îmbrățișat-o pe fiica ei Agafia. Niciodată în viața ei nu a regretat că în acea seară teribilă a luat decizia corectă și a păstrat-o pe micuța Rada, căci cu ea în casa ei a venit cu adevărat fericirea. Se uita la Rada și soțul ei și înțelegea că dragostea adevărată și fidelitatea nu se tem de nicio încercare, iar inimile care se iubesc sincer vor găsi întotdeauna calea una spre cealaltă. Și dacă ai fi fost în locul eroinei principale, ce ai fi făcut? Împărtășește-ți opinia în comentarii. Dacă ți-a plăcut această poveste, dă un like și nu uita să te abonezi la canalul nostru și să apeși pe clopoțel pentru a nu rata noile povești. Ne străduim pentru voi!